Bună! Sunt Roxy Cinela și astăzi încerc pentru prima oară o rețetă de pâine franțuzească. Am făcut-o pentru prima oară, cum spuneam. Am rulat-o în schimb altfel decât citisem. Ia să și gustăm. La gust e foarte bună. La gust este excepțională, numai că îmi place cum a crescut. Dacă vreți să vedeți cum se face, urmăriți-mă în continuare. Pentru rețetă avem nevoie de făină, lapte, unt, drojdie. Prima parte a rețetei. De ce? Pentru că vom încălzi laptele, îl vom înfierbânta și vom opări 20 de grame de făină. Cât se răcește, activăm drojdia. Haideți să vedem pașii. Am spus că prima parte a rețetei înseamnă să opărim drojdia, da? Și am înfierbântat laptele. O amestecăm bine să nu facă cocoloașe și o lăsăm la rece. Oricum ea o să se desfacă în momentul în care băgăm mixerul. Hai, Gica! O împrăști cât mai bine așa ca să răcească repede. Și o lăsăm să se răcorească, nu de tot, nu trebuie să fie rece, trebuie să fie călduță. Între timp activăm și drojdia. Peste drojdie punem o lingură de zahăr și puțin lapte. Voi pune întâi 2 linguri și vedem dacă mai trebuie. După ce amestecăm bine, lăsăm 10 minute să crească. Peste făina opărită, eu am pus deja drojdia. O mai mermelim un pic aici, așa. Și pregătim restul ingredientelor, respectiv făină 350 și lapte cald 160. L-am adus pe gicuță, am cântărit 350 de făină, peste care voi pune acum drojdia și făina opărită. Și începem să mixăm ușor. Și dăm ușor drumul la robot. Adăugăm și untul, laptele. Mai lăsăm un pic. Nu de alta, dar să mai amestece acolo un pic. Turnăm și lapte. Câte puțin. După care vom adăuga untul.
îl lăsăm așa la frământat. Eu l-am lăsat 5 minute. Îl voi opri. După 5 minute l-am oprit. Îl voi pune la crescut 40 de minute. Și am luat un castron curat. Ups! Băi! Nu sunt atentă. Ungem frumușel ulei. Luăm guguloiul. Strângem. Leșc. Să fii cu minte și să crești. Și îl punem la crescut. Am dat și castronul la o parte. Ne ștergem niște ulei. Ne spălăm pe mâini, cu alte cuvinte. Acoperim. Și lăsăm la crescut. Pentru ca pâinea să vă reușească, este vorba de o pâine, nu v-am spus poate până acum. O anumită chestie făcută care este foarte importantă. Deci am acoperit, lăsăm, cum am spus, 40 de minute, după care ce vom face? Vom pune o hârtiuță deasupra și așteptăm să vedem minunea. Iese sau nu iese? Este o rețetă pe care am citit-o acum vreo 2 zile și trebuia să o încerc. Și o încercam acum. Vă spun dacă merită. Cocuța mea, de data asta coca de pâine, nu păsărica, a făcut minuni. A schimbat scrisul. Haideți să vedem cum e după 40 de minute. Abracadabra! A crescut frumușel. Frumoasa lui mama. Să vedeți ce pâine bună îmi iese. Prima oară când o fac. Deci au trecut 40 de minute. Am luat-o și cu capul între timp. În așteptarea procesului de creștere și de ospire și să vorbim elevat nu pot. Deci, după 40 de minute, ce facem? Punem un pic de foină. Ups! Cam multă. Uite așa. Și răsturnăm pe domnișoara cocuța. Cum spuneam? Coca, nu păsărica. Păsărica fiind papagalul meu. Am un peruș care e destul de gălăgios și mă supără. De acum întindem puțin tel. Rulăm. Nu trebuie să fie perfect, pentru că vom tăia din ea și o vom pune în tavă. Am luat o tavă de cozona cochec. Am uns-o, nu știu cât se vede, cu ulei. O punem deoparte. Și acum împărțim cocuța în cât ne vine la mână. Rețeta pe care am citit-o eu nu era așa, dar între timp eu m-am gândit să-i dau altă formă. Vom face mingiuzde cum putem. Și le vom așeza în tavă. Deci am făcut 7 biluțe, le-am așezat în tava de chec, după cum vedeți. Punem ceva pe cap și lăsăm iarăși la crescut 40 de minute. Ne revedem după 40 de minute. După 40 de minute, gogoloaiele mele arată așa. Am luat un ou, nu vă spun al cui, l-am bătut bine și acum voi unge fiecare gogoloi. Am pus și o lingură de lapte peste ou, pentru că a fost un ou de gâsca, de rață. Amețită sunt. Am cu gândul doar la ou.
Nu de alta, dar astăzi în meniu avem cartofi prăjiți cu ou poșat. Și dacă ați văzut pe canal, am făcut acum câteva zile un sos olandez, acum l-am repetat. Așa că, da, mă gândesc la ouăle poșate. Am uns cu ou și lapte și mi-am pregătit aici semințe de floarea soarelui și punem așa. Pe asta și pe asta. Mai dăm și pe jos, că altfel nu aș fi eu. Avem și semințe de susai sau susan. Punem așa. Și parcă totuși mai merg niște semințe de-astea pe aici. Și după ce terminăm cu semințele, aruncăm tava în cuptor la copt. Eu am pus cuptorul la 175 de grade cu ventilație, fără ventilație, sus și jos, și îl voi ține la 195, nu știu cât am zis mai devreme, 75, sunt amețită rău de tot. Deci 15 minute la 195 de grade și după aia 10 minute la 180 de grade. Și acum aruncăm la cuptor. Am scos minunea de pâine de la cuptor. Arată într-un mare fel. Nu știu, probabil că trebuia să o pun într-o tavă mai mică. Nu a crescut mai deloc, după cum se vede. Cum spuneam, este o rețetă pe care de-abia am citit-o, n-am făcut-o niciodată, e prima oară. Am făcut de bășcălie, asta e, mai avem și din astea, mai dăm și chixuri. Să sperăm că e bună la gust. Asta a fost eșecul meu de astăzi. Eșec în sensul că nu-mi place cum arată, nu a crescut. Dar, cum spuneam, să sperăm că este bună la gust. Dacă vreți ceva bun, mâine vă aștept cu o rețetă super de dulce. Nu trebuie decât să fiți cu ochii pe canalul meu și veți afla o super rețetă. Roxy Cinela vă pupă!